Chestia asta a și schimbat puțin relația. Mi s-a spus că dacă până pe 20 seara nu o să nasc, atunci ne vedem pentru a induce. Este vorba de detașarea sacului de uter. A venit momentul să vă povestesc experiența mea în legătură cu nașterea. Partea 1. În data de 17 februarie aveam 41 de săptămâni de sarcină și aveam un control programat la spital spre seară. Acolo mi s-a propus să fac o procedură, nu știu dacă în România există pentru că nu am mai auzit de ea. Este vorba de detașarea sacului de uter. Nu o să vă mint, este ceva ce doare. Pot să spun că durerea e ca o contracție. Asta se face ca să se accelereze începerea travaliului. Mi s-a spus că dacă până pe 20 seara nu o să nasc, atunci ne vedem pentru a induce naștere. Când am ajuns acasă, atunci au început niște contracții. La fiecare 3 minute le aveam, dar erau foarte legere. M-am pus pe minge. După astea 3 ore am decis să mă duc să fac o baie, să văd cum e. Contracțiile au început să fie irregulare la 5 minute, la 7, la 8. Dar apoi am zis că hai să mă pun să dorm dacă tot mi-au trecut. Am dormit aproximativ de la 1 până la 3. Atunci m-am pus la somn. La 3 dimineața m-am trezit cu dureri, oricum suportabil. De la 5 dimineața încolo au început să se regleze. Erau și mai puternice. Și de la 5 dimineața mi s-a făcut și foarte rău. Și am început să tremur de rău ce mi era. Am stat în pat până pe la 8 dimineața, iar apoi m-am ridicat, i-am spus și lui Edi că au început contracțiile, că sunt deja regulare, erau la 5 minute jumate aproximativ. Am încercat să mănânc ceva, nu am reușit, jumătate de măr am mâncat și am plecat de acasă. Am ajuns la spital și ce să vezi, fix atunci toate sălile erau pline, doctorițele erau ocupate. Așa că m-am dus să mă monitorizez. Că în Italia e foarte ok la spital. Dar în momentul ăla chiar m-am simțit ca în toate poveștile alea din România, am zis că te las acolo într-un colț și uite de tine. Nimeni nu mă băga în seamă, veneau la celelalte două fete care erau în același salon cu mine și pe mine nu mă băga deloc în seamă. Și am stat 40 de minute pe un scaun. A fost foarte nașpa pentru că tot aveam contracții, încercam să nu mă mișc ca să meargă monitorizarea înainte. Am mai trecut încă 50 de minute până m-a luat o doctoriță pentru că erau toate ocupate. Când am ajuns în sfârșit la control, i-am spus că eram deja dilatată 4, așa că m-am internat. După cum ziceam, mie în toată situația asta mi-era foarte rău. Deja era, cred că, ora 12. Am mai stat 2 ore pe pat, timp în care o doctoriță monitoriza bătăile inimii.